Pronunță-i numele corect de 3 ori în oglindă și un instalator suedez o să-ți apară la ușă. Asamblează cu mine noptiera GROFJÄLLET. de la Ikea. Numele este imposibil, dar la prețul de 179 lei este o noptieră accesibilă de metal cu aspect industrial, iar în culoarea antracit e atât de neagră încât praful arată colorat pe ea. Ușa se poate monta pe oricare parte, depinde doar de câte ori ești dispus să o demontezi după ce o pui invers din prima. O notez cu 2 din 5 la dificultatea de asamblare. Nu este o noptieră despre care să le povestești nepoților, dar totuși prețul bun mă împinge să-i dau 4 stele din 5. Se potrivește perfect cu patul sterno montat într-un clip anterior.